Bună ziua, dragii mei prieteni, vă salut cu mult, mult drag. Mă numesc Dana Uzac, astăzi vreau să vă arăt bogăția noastră în sieră. Ia uitați-vă ce frumuseți avem noi în sieră. Vreau să vă mai arăt câteva secrete care noi le avem în sieră noastră. Ia uitați-vă, dacă ați observat, aici am un cartof ieșit, da? Și hai să mă întreb, Zidana, deși avem cartof și roșie, adică rasadul de roșie care l-am pus eu, fiindcă dacă ai cartof, deci multe gâză, multe insecte care mănâncă rasadul să bagă în cartof și nu mănâncă, deci, rasadul de roșie. Așa, eu aici am foarte multe tipuri de soiuri, să zicem așa, de rasad. Am și tolstoi, am și izmir. Eu l-am pus cu voi, dacă mai țineți minte semințele, că este pe canalul meu de YouTube, cum am pus eu semințele. Uitați-vă cât el este de frumos, gros, deci așa tip de izmir sau tolstoi, el crește de 5 metri până în sus. Foarte frumos, foarte, într-adevăr, deja aproape se dă floare. La noi în sieră foarte bine cresc roșiile, foarte bine, cresc până în sus. Eu un an, deci v-am arătat, că noi le aninăm de sus, de pod, v-am arătat, da? Așa, vreau să vă arăt că aici am și castraveți, uitați-vă, și castraveți mare am eu, așa, aproape să dă și, uitați-vă, castravetele, deci, micuți, ia, se vede, da? Aici este castravete micuți. Ca să dăi aproape undeva peste vreo 2-3 săptămâni deja, noi să avem castraveți. Noi întotdeauna punem castraveți și roșii. Deși fiindcă ei se fac bine și diferite tipuri, avem și roșii galbeni, dar rasadul nostru deja are floare. Vedeți, acesta este floarea de la rasad. Țineți minte că eu în fiecare an vă spun câteva secrete, că le udăm, le stropim cu drojdie, ca ele să crească mai mari, ca ele să nu fie cu insecte, ca să nu fie stricate, totul le creștem natural. Uitați-vă și rasad, minunat, deci foarte frumos. Deci ele să crească până struguri, știți ce înseamnă struguri, uitați-vă, floarea din roșii, struguri și de 5 metri. Dacă mai țineți minte, eu am pus acest rasad și v-am arătat în paliete, dacă mai țineți minte, da? Dar într-așa mod, deci noi creștem roșile, da? Așa. Ia uitați-vă ce am eu aici. Așa, totul este bio. Noi avem și ridiche, noi avem și marar. Ia uitați-vă, este marar pentru salată, ceapă verde. Tot este pus din noi. Uitați-vă și ridiche frumoasă, avem așa, este semința, nu este iute, este foarte bună, ia. Ia uitați-vă cât și ridiche frumoasă, cât degetul meu. Așa, pentru salate ridiche este foarte sănătoasă pentru colonți, știți. Ceapă, avem aici, mai avem și pătrunjel, dar asta este sierra noastră, foarte frumoasă, da, am și flori, cu siguranță, eu iubesc grădina, voi știți că eu iubesc grădina, am și ceapă afară, îți vă arăt acuș imediat. Aici mai am rasad de ardeiuț, ca eu să-i pun în pământ, așa. Sunt diferite sorturi și iuți și cornul boului, așa se numește, mașcat sau mâmărun sau dulci, galbeni, portocalii, gogoșari. Aici am floare, uitați-vă și floare, clopoțel foarte frumoasă. Așa, ia uitați-vă și floare, am și un mov închis, ceapa tot, mintă rece, avem foarte multă, pătrunjel, mintă rece, care eu o fac pentru paraziți, dulceață din ea, siropuri. Asta este clopoțel, uitați-vă cât e de frumoasă și ea. Da, deci am foarte multe flori, dar cu răsadul meu, deci noi ne mândrim, deci foarte frumos. Îl udăm, îi dăm drumul la robinet, așa ai făcut soțul, că a pus în așa tipuri de furdui, dă drumul la robinet și îl curge apă încetișor. Întotdeauna roșiile se fac mai bine
în seră, deși fiind unul plounul de apă rece, poate fi apă sărată, poate fi apă cu diferite, mă rog, toxine din aer, de la avioane, de la, mă rog, noi știm că sunt foarte multe toxine în aer, dar în tipliță sau în seră, tiplița noi se numește, sau în seră, la noi roșiile se fac foarte, foarte frumoase. Apoi ajunge un timp când trebuie să le picheruim în felul următor, așa, da? Ca să crească în sus și să crească cât mai frumos. Dacă este nevoie, cum aici câteva am iarbă grasă, asta este iarbă grasă foarte bună, sănătoasă, pentru ficat. Deci o prășim, o smulgem și în așa mod, seara noastră am să vă arăt cum crește toată roada noastră până în sus și am să vă arăt câte sute de kilograme de roșii și de castraveți noi vom scoate dintr-o așa o seră, fiindcă noi avem grijă de ea. Așa, mai am aici și ceapă verde pentru salate, uitați-vă cât e de frumos, nu este mare, dar totuși e multă muncă, totuși e multă, cum să ai seră și să nu muncești în ea, deci este minunat, o frumusețe, ia uitați-vă, da? Așa, eu cu siguranță azi vă arăt când a să fie și roșiile mai mari, aproape, aproape deja dau în floare, noi să le legăm, ca ele stă, fiindcă ele cresc în ani și a să le punem mață, să le aninăm așa de sus, ia vedeți, au lumină, tot ca la gospodari. Deci asta este seara noastră, că eu vă arăt și flori și seră, întotdeauna vă arăt diferite secreturile cum să ai o roadă bogată, bună, sănătoasă. Cu voi a fost prietena voastră Zidana. Vă iubesc. Cum lăsați un comentariu dacă v-a plăcut seara mea și dacă voi aveți seră. Așa. Și dacă aveți secrete care le puneți în seră pentru ca să aveți o roadă bogată, lăsați și nou un comentariu, un mesaj ca noi să știm. Cu mult drag, prietena voastră Zidana Uzacu.